Elena mică. Da. Mi se pare că seamănă cu Elena noastră de la Alca. La grafă de cai. Să nu mai tragi cu dalea, că ne rănești. Afară, să ieșiți afară. Dar ce cauți acolo? Da? Marci. Ia uite Unde e plasa mea? Și asta, Olca? Unde e plasa mea? Să vedem mai mult. Care și bagă și el nas acolo. Mama, ce tot faci, mă, acolo? Hai, ce drăguț. La parcă ai ce sală. Vezi? Da? Cum? Nu poți să o desfaci? Hai că o desfacem acum împreună. Uite, te ajută Mircea să o desfaceți. Ce drăguță e asta. Apoi asta. A tuturor. Ce drăguță e. Măi, ar fi făcut ce ai tu aici. Ce? Da, e?